Jocul este o acțiune specifică, încărcată de sensuri și tensiuni, întotdeauna desfășurată după reguli acceptate de bunăvoie și însoțită de simțăminte de înălțare și de încordare, voieșie și destindere. Caracteristicile jocului, după Garvey, sunt: jocul e plăcut, oferă bucurie, nu are un scop impus din afară, este spontan și voluntar, presupune o implicare activă din partea jucătorului. Caracteristicile jocului sunt: caracter universal și permanent. Jocul este o realitate prezentă în viața omului, indiferent de vârsta acestuia, regiunea geografică sau etapa istorică. Are caracter polivalent. Jocul este pentru copil și muncă, și artă, și realitate, și fantezie. Pe de altă parte, jocul înseamnă și o varietate de semnificații, de la sens pozitiv la cel negativ. Jocul are un caracter complex. Jocul este o activitate determinantă pentru formarea și dezvoltarea personalității umane. Funcțiile principale ale jocului: asimilarea practică și mentală a caracteristicilor lumii și vieții. Este o funcție de cunoaștere care scoate în evidență caracteristicile cognitive ale jocului, amplitudinea acestora pe parcursul dezvoltării copiilor. Exersarea complexă stimulativă a mișcărilor de contribuție activă la creșterea și dezvoltarea organismului. Se manifestă ca funcție principală în copilărie, iar în adolescență devine funcție marginală, cuprinde jocurile de mișcare, jocurile sportive de competiție, șahul. Funcția formativ-educativă: prin joc se dezvoltă întreaga personalitate a copilului. Funcțiile secundare ale jocului: funcția de echilibru și tonificare, funcția de compensare, funcția terapeutică, funcția terapeutic-compensatorie. Clasificarea jocurilor: jocul poate fi individual sau în cooperare. Jocul individual face parte din categoria jocurilor psihomotrice sau a jocurilor fără o anumită structură. Această variantă de joc este una de tip solitar, astfel că deciziile luate în cadrul lui sunt personale. Exemple: copilul care se joacă cu diferite obiecte, păpuși, mașini, jucării. Jocul în cooperare: în cadrul lui participanții stabilesc relații de interacțiune și colaborare, urmărind același scop comun. Comunicarea între participanți este esențială pentru finalitatea jocului și finalizarea sarcinilor. Exemple: jocuri de construcții, castel, om de zăpadă, oraș. Clasificarea jocurilor: jocuri în opoziție, jocuri de rezolvare de situație-problemă, jocuri de creație sau simbolice. Jocurile de opoziție sunt cele în care participă cel puțin 2 participanți sau 2 grupuri și funcționează după principiul existenței unui câștigător și a unui învins, între adversari neexistând dialog cu privire la strategia de joc. Exemplu: jocurile de competiție. Jocurile de rezolvare de situație-problemă: participanții pot adopta alternativ comunicarea și sau contracomunicarea între participanți, presupune implicare în soluționarea unor probleme noi. Jocurile de creație sau simbolice: în cadrul acestor jocuri, copilul alege tema, formulează regulile jocului folosindu-se de diferite obiecte sau jucării. Copilul redă un aspect al realității. În grădiniță, jocul de creație se desfășoară sub 2 forme: joc de rol, în care copiii îndeplinesc anumite roluri, și joc de construcții, în care copiii pot să redea configurația aproximativă a unor obiecte. Jocurile de creație. Tipurile acestuia sunt: jocuri cu subiecte din viața cotidiană, de a familia, de a mămicile, de a magazinul, jocuri cu subiecte din povești și din basme, Alba ca zăpada, jocuri dramatizări, anotimpurile, Ridichia uriașă, jocuri de construcții, cuburi, nisip, pietre. Jocuri de construcții de așezare pe suprafețe plane, blocuri, casa bunicilor, castelul, jocuri de construcții cu materiale din natură și deșeuri reciclate, jocuri de construcții cu caracter tehnic, avion sau tren, jocuri de construcții în aer liber, să facem prăjituri, oameni de zăpadă. Etapele jocurilor de creație sunt: pregătirea jocului de creație prin asigurarea condițiilor materiale corespunzătoare, alegerea locului desfășurării jocului și a timpului necesar pentru realizarea acestei activități. Pregătirea copiilor pentru joc se realizează treptat și sistematic. Educatoarea poate să sugereze rolurile unui joc, să stabilească reguli, alegerea temei și a partenerilor de joc, stabilirea rolului, amenajarea spațiului pentru joc. Pregătirea jocului. Etapele jocului de construcție sunt: pregătirea jocului de construcție, ce presupune asigurarea materialelor necesare, găsirea celor mai practice modalități de depozitare a lor, alegerea materialelor de construcție în funcție de particularitățile de vârstă și individuale ale copiilor, familiarizarea copiilor cu materialele de construcție, cu tehnicile de utilizare a lor, cu posibilitățile de combinare a lor, stimularea independenței, inițiativei și a atitudinilor creative. Reguli în jocuri de mișcare. Sunt reguli care precizează mișcările și acțiunile copiilor,
reguli care disciplinează comportarea copiilor, reguli care opresc copiii de la unele mișcări și acțiuni în joc. Tipuri de jocuri de mișcare. Jocuri de mișcare cu subiect în care mișcările și regulile se îmbină cu un anumit conținut imaginativ. Lupul și vânătorii, rândunica și caută cuibul. Jocuri cu text și cânt, în care mișcările sunt însoțite de texte și cântece, fluierul, cozonacul. Jocuri hazlii care să-i atragă pe copii prin umor și simplitatea acțiunii. Jocuri fără subiect se întemeiază pe îndeplinirea unor cerințe, pe respectarea unor reguli. Etapele jocurilor de mișcare, selecționarea și programarea jocurilor de mișcare. Explicarea conținuturilor și a regulilor jocurilor se realizează prin participarea directă a educatoarei. În cazul copiilor mai mari, atribuțiile educatoarei în conducerea jocului constau în stimularea interesului pentru joc. Alegerea jocului se poate face direct, se va asigura participarea cât mai bună a tuturor copiilor la joc. În cazul în care îndrumarea este făcută din interior, educatoarea se implică, participă la joc alături de copii. Jocul inițial se va repeta de 2-3 ori în funcție de interesul copiilor. Jocul didactic. Definiția jocului didactic. Jocul didactic este o formă de activitate accesibilă copilului prin care se realizează o parte din sarcinile instructiv-formative ale activităților obligatorii, dar și a celor alese printr-o atmosferă distractivă și motivantă. Caracteristicile jocului didactic. Scopul didactic al jocului reprezintă o finalitate educativă, se formulează prin raportare la obiectivele specifice, trebuie să fie clar și precis. Sarcina didactică este formulată în funcție de conținutul activității și de nivelul de vârstă al copiilor. Elementele de joc reprezintă mijloacele de realizare a sarcinii didactice, constituind elementele de realizare a sarcinii de învățare. Conținutul jocului didactic este reprezentat de sfera cunoștințelor, priceperilor și deprinderilor. Regulile jocului didactic sunt prestabilite și obligatorii pentru toți participanții. Materialul didactic utilizat în cadrul jocului trebuie să fie variat, adecvat vârstei și particularităților individuale ale copiilor. Acțiunea de joc este componenta prin care se realizează sarcina de joc. Etapele jocului didactic. Organizarea sălii de grupă în funcție de particularitățile jocului ce se organizează. Introducerea în joc urmărește crearea unei atmosfere favorabile, trezirea interesului și curiozității copilului pentru ceea ce va urma. Prezentarea materialului, punerea lui la dispoziția copiilor pentru a fi cunoscute caracteristicile intuitive și pentru familiarizarea copiilor cu el. Materialul demonstrativ este pus în coșulețe, săculețuri, plicuri, este așezat pe măsuțele copiilor sau poate fi adus de către un personaj. Anunțarea titlului și a scopului acestuia se face scurt și sugestiv. Explicarea și demonstrarea jocului are un rol hotărâtor pentru desfășurarea activității. Educatoarea trebuie să-i ajute pe copii să înțeleagă sarcinile ce le revin, să precizeze regulile jocului, să prezinte conținutul jocului, să fixeze sarcinile conducătorului de joc. Executarea jocului de probă se realizează sub stricta supraveghere a educatoarei, care intervine destul de des amintind regulile și succesiunea etapelor jocului. Executarea jocului de către copii se face imediat după executarea jocului de probă. Complicarea jocului se realizează după ce se constată că majoritatea copiilor au executat corect elementele de detaliu. Încheierea jocului este momentul în care se fac aprecieri finale, se formează concluzii. Clasificarea jocurilor didactic după conținut. Jocuri didactice pentru cunoașterea mediului înconjurător, jocuri didactice pentru educarea limbajului, jocuri didactice cu conținut matematic, jocuri didactice pentru însușirea unor norme de comportament civilizat, jocuri didactice pentru însușirea unor norme de circulație rutieră. Clasificarea jocului după prezența materialului didactic. Jocuri didactice orale, fără material didactic, jocuri didactice cu material didactic, cum ar fi jucării, jocuri de masă, cuburi, material ajutător, diferite obiecte și jucării cu rol auxiliar, sau jocuri de interpretare a unor povești, lecturi. Și jocuri de numărat prezentate pe un suport material, cum ar fi imagini sau diapozitive. Clasificarea jocurilor după scop. După scop există jocuri senzoriale pentru dezvoltarea sensibilității tactile și kinestezice, sensibilității vizuale, sensibilității auditive și gustativ-olfactive și jocuri intelectuale de stimulare a comunicării orale, de exersare a pronunției corecte, de atenție și orientare spațială, de analiză și sinteză mentală pentru dezvoltarea perspicacității, pentru dezvoltarea imaginației.